Anul acesta, în premieră, guvernul a introdus pe lista beneficiarilor de ajutoare alimentare de la Uniunea Europeană și persoanele fără venituri. La Râmnicu Sărat, pe listele suplimentare s-au înscris deja aproximativ 200 de cetățeni care nu înregistrează venituri. Cei mai mulți dintre ei au ridicat deja alimentele. Noi am făcut două liste cu persoane care au depus cereri la sediul Serviciului de Asistență Socială și documente doveditoare prin care ne demonstrau că nu au venituri. Noi am făcut anchete sociale la aceste persoane și avem în prezent aproximativ 200 de persoane pe liste. Majoritatea au venit să-și ridice aceste alimente, aproximativ 25 de persoane mai sunt de venit. În continuare, persoanele fără venituri sunt așteptate să depună cereri pentru a beneficia de alimentele de la Uniunea Europeană. Dacă mai sunt încă persoane care știu că pot beneficia și nu au depus încă acte la Serviciul de Asistență Socială, mai au timp până pe data de 5 septembrie să vină cu documente pentru a putea fi prinși pe ultima listă cu persoane fără venituri. Acțiunea de distribuire a alimentelor de la Uniunea Europeană se va încheia la Râmnicu Sărat pe 9 septembrie.